Salut băieții și bine ați venit în acest nou videoclip. Astăzi avem aici un modpack făcut 100% de mine, este făcut de la zero, făcut de mine. Este un modpack făcut la vrăjeală, că nu aveam ce face într-o seară și am zis că hai mă să facem și noi un modpack. Nu pot să vă zic neapărat dacă acest modpack este unul pentru high PC, medium PC, low PC, very low PC sau de mafie, pentru că este un modpack făcut la vrăjeală. Este efectiv, am luat modurile care îmi plăceau mie cel mai mult și le-am băgat în modpack. Deci, să nu-mi cereți în comentarii sau să-mi scrieți pe Discord că faci și tu un modpack pentru mafii sau faci și tu un modpack high PC sau chestii de genul. Nu am să fac un modpack de genul pentru că nici eu nu știu cum să le fac. Bine, știu să fac modpack-uri, dar faza e că nu stau acum să mă complic să fac un modpack high PC sau neapărat pentru mafie. Eu fac modpack-urile cum îmi plac mie, cum vreau eu să le am, să mă joc. Modpack-ul este bazat pe culoarea roz mov, pentru că unele chestii sunt roz, altele sunt mov și tot așa mai departe. Și în acest modpack puteți găsi HUD schimbat, adică HUD-ul este parțial schimbat, nu este total, pentru că n-am pus un font sau nu am vrut să schimb fontul jocului. Deci am lăsat fontul clasic, dar am schimbat culoarea la font, gen culoarea de la bani, care este un fel de mov înspre albastru, bine, mai mult mov îl văd eu, și fistul l-am pus pe acesta, care mi se părea interesant, că e mov și părea mișto. Mod de chat modern, care este modul gen care schimbă chatul, vă face chatul mai fluid, mai frumos, mai customizabil, pentru că vă puteți schimba fontul, dimensiunea fontului, mărimea chatului, gen câte linii să ai pe o pagină, gen pagina de pe chat. Animație, puteți să dați animația să fie mai rapidă, mai lentă, mai cum vreți voi să meargă. Eu am să dau pe 1 și câte linii să se schimbe în animație și diferite taburi pentru diferite chaturi, gen pentru SMS, pentru clan facțiunii sau mai multe tipuri de chaturi. Aveți setările aici, vă schimbați voi cum vreți, fontul, tot ce vreți, dați apply și vi se schimbă în timp real. Browser direct în joc, browser pe care puteți să-l folosiți pentru aproape orice. Sunt unele site-uri care vă cer gen de la Cloudflare să verificați dacă nu sunteți roboți și tot vă bagă într-un loop care tot se încarcă, aia de la Cloudflare își dă refresh, iar se încarcă și tot așa, dar browserul în sine merge, că dacă intrăm pe YouTube Music, merge browserul. Doar că s-ar putea ca unele chestii să fie în rusă. Bine, la mine nu apare pentru că am contul logat. Dar la voi s-ar putea să apară în rusă, pentru că modul e rusesc și nu prea am cum să-l schimb eu, pentru că nu știu exact ce și cum să schimb modul ăsta. Dar browserul merge în sine și când e de la o anumită oră, dacă nu mă înșel, se face negru față de alb aici. Gen, mi se pare că ziua e alb și noaptea se face negru, partea asta. Și să zicem că vrem să ne uităm la un video. Să zicem că eu vreau să mă uit la un video pe YouTube și după cum vedeți, cu acest mod pot să-mi țin videoclipul unde vreau eu, în ce poziție vreau. Modul se activează cu comanda în chat imb și da, e efectiv un browser în joc. Zicem că, nu știu, vreau să schimb videoclipul. Hai să băgăm direct un live, da? Avem aici live-ul, fac mai mare, mai mic, mai cum vreau, să zicem că îl bag pe titer mod să-l văd un pic mai mare.
micșorez browserul, îl pun unde vreau, să zicem că, nu știu, nu mă interesează să văd HUD-ul, îl punem aici, dăm pe săgeata asta și bum, gata. Avem videoclipul nostru, avem live-ul nostru acolo sus și noi putem să ne jucăm jocul nostru liniștiți, putem să facem job, să jucăm orice, să facem orice pe joc, ca și cum nimic nu s-ar întâmpla. Speedometer, gen vitezometru, nu este foarte optimizat cu serverul, deoarece acest speedometer ajunge până la 200 la oră, dar noi cu Inferno să putem să mergem până la 220, 222 și la mie mi se pare totuși că e șmecher, plus că ziua vitezometrul ăsta se vede alb și dacă noi setăm pe noapte un set time 0, vitezometrul nostru se schimbă și e albastru. Și dacă dăm damage la mașină apare și check engine-ul, ca și cum avem daună la motor, că avem damage la mașină. Cum am spus, avem și change time și change weather. Change time am dat mai înainte, set weather, astea sunt comenzile, set time și set weather. Set weather să zicem că punem 40 și ne schimbăm weather-ul din joc. Chestia asta se vede doar pe partea de client, nu și de server, adică eu pot să setez cerul și timpul cum vreau. Să zicem că pun time 15 și îmi dau weather 40. Asta o văd doar eu, nu o vede nimeni și e mult mai bine pentru că, na, adică așa, să văd eu cerul așa, poate că în unele momente mi se pare că e prea prins cerul și mă dor ochii. Dăm frumos set time 0 și gata. Se schimbă cerul și nu mă mai dor ochii. Comenzi scurte, un mod care ceea ce face este să vă prescurteze niște comenzi, în cazul ăsta slash on turn on sau off turn off și ne închide telefonul fără să mai stăm noi să scriem slash turn off sau când luăm un job sau dăm spawn change. Decât să scriem toată comanda spawn change, mai bine scriem slash sc și schimbăm spawn-ul cum vrem, slash fill scrie în același timp și slash fill și fill gas can când suntem la o benzinărie și avem mai multe comenzi. Bine, unele nu merg pentru că gen slash number ID asta nu există pe Bison. Unele comenzi nu există pe server, gen, de exemplu, quit job, nici asta nu există pe alte servere, dar e făcut un mod în general, pentru unele servere merg anumite comenzi, pe altele alte comenzi și tot așa. The skin changer, care ne schimbă skin-ul cu comanda kskin și scriem ID-ul de la skin, se zice că eu vreau să pun, nu știu, ID 35 și ne schimbăm skin-ul fără să reseteze, fără să ieșim din joc, fără nimic. Efectiv scriem doar comanda, scriem ID-ul de la skin, în cazul ăsta punem, nu știu, 234 și ne schimbă skin-ul. A, da, și avem și skin-uri HD, avem skin-uri modificate, skin-uri mai mișto, unele sunt schimbate, altele nu, nici eu nu știu exact care, le-am luat și le-am băgat așa, efectiv aiurea, că mi se pareau interesante skin-urile. Și niște FPS unlockere. Faza cu FPS unlockerele astea este că dacă dăm pe server ID-ul nostru, în cazul ăsta ID 458, nu se vede. Eu văd doar FPS 87, ca și cum aș vedea FPS-urile normal fără niciun FPS unlocker. Dar dacă sunteți pe Nvidia sau pe AMD și aveți driver de la placa video, dacă vă setați în HUD layout, pentru mine că eu sunt de pe Nvidia, HUD layout, performance și punem poziția, zicem că vreau să o pun aici în colț și dăm FPS-uri, ieșim din Nvidia Experience și vedem exact câte FPS-uri avem, adică eu văd exact 280 de FPS și dacă mă duc așa, să zicem că stau nemișcat, am 495, 500 și tot așa. De dacă dau ID pe mine nu se vede, se vede maxim 99, pentru că asta e limita jocului.
Dar e greu de perceput pentru că pare că în joc te miști mai greu sau chestii de genul. Punctul meu de vedere, diferența se vede față de 100 de FPS-uri și, să zicem, 200 sau cât am în anumite momente, să zicem că am în anumite momente 400. Diferența se vede. Dacă n-aș avea de astea, FPS în lucrurile astea, aș avea jocul în 100 de frame-uri în permanență, dar așa FPS-urile se deblochează și chiar se vede diferența. Adică eu care am monitor de 165 de Hz văd diferența între 100 și 165 și tot mai sus. Efecte HD, efecte revamped, adică efecte care sunt puțin mai frumoase, dar asta depinde de persoană și de gusturi. Eu l-am băgat pentru că îmi place, gen când intru cu mașina în ceva și zgârii mașina, se creează efectele astea care pe San Andreas sunt mai urățele, dar până la urmă n-ai un joc din 2004. Eu zic că sunt frumoase, acum, depinde cum vreți voi. Puteți să scoateți din mod loader, aveți acolo fișier cu efecte, puteți să scoateți dacă vreți, dacă nu, puteți să lăsați. Eu zic că e frumos, că se vede mișto, mai ales uh, cu efectele astea de lumină, cu color modul pe care l-am băgat. Chiar efectele se văd foarte, foarte bine. De mașini HD, mod care s-a mai văzut în România, care e clasicul mod de mașini HD, care este clasicul Infernus HD pe care l-ați mai văzut în alte modpack-uri și unele mașini au moduri pe ele de pe alt server, gen nu mai știu exact pe ce mașină e pus, dar știu că este un mod de un Golf de pe baghe, de pe gen mașina care e mașina de la școala de șoferi. Copaci roz, cum vedem și aici, în zona asta, am băgat niște copaci roz pentru că modpack-ul e bazat pe roz și mov. Unii copaci sunt roz și alții sunt cu textura lor normală, gen ca palmierii ăștia sau ca copacii ăștia, nu știu exact ce și cum. Așa că am băgat un mod suplimentar pentru palmieri, cum știți, zona asta din Temple, nu sunt atât de înalți copacii ăștia, adică sunt ca un fel de, cam înălțimea ca la ăsta, să zicem așa, dar cu modul pe care l-am băgat de palmieri se văd mult mai înalți pentru că într-un fel e un mod doar de palmieri. În unele zone se văd că zboară palmierii ăștia, se văd un pic mai sus, dar ăsta e modul, n-am ce să le fac, adică decât să vă dau un mod pe unde jumate din Los Santos se vede alb, cu copaci albi, mai bine am băgat modul ăsta de copaci, de palmieri și asta. Avem sunete schimbate, sunetele care cred că și astea s-au mai regăsit în România, dar nu știu exact, adică erau doar 3 moduri de sunete, l-am luat pe unul, l-am băgat acolo și mi se părea interesant. Dacă dăm pe audio, animațiile de pad, adică pad mod schimbat, adică astea nu sunt animațiile normale de fugă sau de mers din joc. Sunt unele animații schimbate, nu știu exact care și cum, dar e un pad mod care schimbă unele animații. Pink minimap pătrat, care este minimapul din joc făcut pătrat față de cel rotund clasic de pe San Andreas și schimbată textura din minimap. Este pusă o mapă roz, cum vedem și pe map, din setări, pe map și vedem exact aceeași mapă. Este un mod făcut de Clyde, l-am luat că mi se părea interesant, mi se părea frumoasă mapa și am băgat și minimapul aici.
Străzi roz, cum vedeți, toate străzile sunt roz și nu numai în Los Santos, dar în toate orașele și Las Venturas și în San Fierro și toate orașele au străzile roz. Nu sunt toate străzile efectiv roz, dar principalele, să zicem așa, sunt schimbate. Color mod care are și reflexii de lumini, face jocul să arate mult mai mișto, mai ales cu tenta asta de roz. Unele lumini emană gen lumina asta pe lângă ele, să zicem la stâlpii ăștia, normal nu s-ar vedea lumina din jurul lui, nu s-ar vedea așa, s-ar vedea doar aprins aici. Și mai ales la geamuri, unele geamuri se vedeau gen aprinse și în jocul normal, dar cu acest color mod se văd mult mai mișto, se văd mult mai aprinse, mai ales la clădiri și în unele zone se văd luminile, se văd foarte, foarte mișto, mai ales în Las Venturas, unde unde orașul e concentrat mai mult pe lumini, pentru că e Las Vegas și cazinouri și etc. etc. Zona aia se vede minunat cu acest modpack. Se vede efectiv. Îți vine să te muți din Los Santos sau din San Fierro să stai numai la Las Venturas numai pentru că ai color modul ăsta și se vede mișto orașul. Setările vi le schimbați de mișcarea mouse-ului în sus sau mai în jos. Acum îl dau în sus și se face mult mai aprins, îl dau în jos și se face mult mai întunecat și tot așa. Eu o să-l setez înapoi pe 0.36. Apply și vă rămâne salvat. Avem ținta MOV, ținta schimbată față de cea clasică din joc. Avem ținta asta rotundă MOV, care mi se pare foarte frumoasă. E exact ținta pe care aș folosi-o și pe CS, doar că nu MOV, ci eu pe CS o am roșie sau verde, nu mai țin minte ce țintă am, dar e exact mărimea țintei pe care o am și pe CS și eu cred că vă ajută puțin mai mult la tras ținta asta. Eu cred că trageți mult mai bine cu ea, fiind o țintă mică, e mult mai precisă față de o țintă mare. În final avem Sampadon, un mod folosit de foarte multă lume, care vă face meniul transparent, vă dezactivează chestia cu al doilea monitor, în caz de aveți mai multe monitoare, vă reține rezoluția pe care o aveți în joc, o setați odată în caz se resetează, o setați doar odată din opțiuni, din display, advanced și vă setați voi rezoluția pe care jucați și vă reține acea rezoluție și avem și fake AFK, adică noi nu ne mai punem AFK, adică dacă trece cineva pe lângă noi sau se întâmplă ceva în joc, noi chiar dacă suntem în meniu și normal ar trebui să fim AFK și pe server ar trebui să apărăm AFK, noi nu mai apărăm AFK pentru că avem fake SQ-ul asta și nu ne mai punem AFK într-un fel. Asta a fost modpack-ul acesta, sper că vă place, sper că vreți să vă jucați cu el, dacă nu e bine, dacă vreți să-l testați, e bine, dacă nu, tot bine, e decizia voastră, nu vă oblig. Eu zic că e frumos, eu zic că a ieșit foarte mișto și cam atât. Cam atât a fost cu acest modpack, deci aveți grijă de unde vă luați modpack-urile și cam atât. Ciao, ciao.